În timp ce unii se bucurau de noutățile epocii, alții rămâneau fără serviciu și fără economii. La Dolce Vita, specifică anilor 20, dispărea pe zi ce trece. La finalul lui 1929, criza era încă departe. Doar o știre, cum ne-a zis domnul Cantacuzino. Dar în doar câțiva ani, România avea să se împartă în două lumi. În același timp, țara intra într-o nouă eră politică. Dar în zorii anilor 30, Carol, fiul risipitor al casei regale, revenea pe tron, sub numele de Carol al II-lea, cu sprijinul lui Iuliu Maniu. Bună ziua! Salutare, dragi pasionați de istoria Bucureștiului, și bine ați venit la continuarea poveștii despre Bucureștiul interbelic, într-o manieră inedită, văzut prin ochii oamenilor care au trăit în acea epocă. Dacă nu ați văzut primul episod, vă recomand să începeți de acolo, pentru a putea înțelege povestea. Într-o frumoasă duminică de vară anului 1930, bucureștenii își făceau obișnuita plimbare pe Calea Victoriei. Eleganța era cuvântul de ordine. Bătrâna artera orașului îi îmbia cu restaurante, cafenele și terase în aer liber, iar pentru cei care voiau să-și prelungească după amiaza la umbră și cu muzică, grădinile de vară erau locul potrivit. Dintre toate, una rămânea emblematică: grădina Oteteleșanu. Sub castanii bătrâni, în inima orașului, grădina Oteteleșanu era animată în fiecare duminică de vară. Mesele rotunde din fier forjat erau ocupate încă de la amiază. Chelneri în șorțuri albe se strecurau printre domnii cu pălării și doamne cu rochii vaporoase, aducând cafele înghețată și pahare reci de limonadă. În foișor, fanfara militară cânta un marș ușor, iar acordurile se amestecau cu râsete și clinche de pahare. Aici, în această oază de umbră și cu muzică, viața era frumoasă. Dar orașul se schimba, iar în scurt timp aici avea să se ridice o clădire de oțel și beton. Printre cei așezați la mese, Ionel și Ana Marinescu își permitau pentru prima dată după mult timp o după-amiază fără griji. Îmi place că am început să ieșim mai des. Ne permitem, lucrurile merg bine, ne-am speriat degeaba toamna trecută. Da, sunt surprinsă. S-au ieftinit foarte mult alimentele, în special făina și zahărul. Da, când lumea cumpără mai puțin, prețurile coboară. Nouă ne convine, ne rămân bani și pentru altceva decât grija zilei de mâine. Să sperăm că asta nu înseamnă și mai puțin de muncă pentru oameni. Nu cred, au fost ani buni. După prăbușirea burselor, comerțul mondial s-a contractat. Grâul românesc nu se mai vindea la aceleași prețuri. Producătorii câștigau mai puțin, iar în orașe alimentele începeau să se ieftinească. Pentru moment, părea o veste bună. Ai văzut? A apărut un loc nou. Lido. Spun că au piscină cu valuri. Bucureștiul se vrea stațiune. În iunie 1930, Bucureștiul inaugura una dintre cele mai moderne atracții ale sale, ștranul cu valuri de la Lido. Pentru prima oară, capitala avea o piscină urbană. Și nu orice piscină, ci una în care apa se mișca asemenea mării, printr-un mecanism electric care producea valuri. Vara era deschisă sub cerul liber, iar iarna bazinul era acoperit. Aici nu se venea doar pentru un not, ci și pentru a fi văzut. Două orchestre de jazz cântau aproape neîntrerupt pentru atmosferă și se organizau chiar și concursul de frumusețe, iar chelnerii aduceau pahare de șampanie celor care își permiteau să se bucure de o viață fără griji. Hotelul Lido devenise rapid locul preferat al elitei urbane. Programul, în schimb, era riguros. Ore separate de not pentru doamne și domni, reguli de conduită afișate la intrare. Se purtau așa numitele pijamale de baie, adică primele costume de baie monopiesă.
Modernitate, dar cu disciplină și, desigur, cu nelipsita bârfă mondenă din partea întregului oraș. Avocatul Cantacuzino se afla la masă cu alți domni, discutând politică și afaceri. Prețul cerealelor s-a prăbușit. Țăranii vând sub costul de producție, zise unul dintre ei. Piața se ajustează, unii se bucură de ieftiniri, dar asta va duce probleme, replică domnul Cantacuzino. Se spune că unele fabrici din provincie deja nu mai plătesc salariile. Altele întârzie să o facă. Vor fi tot mai multe, replică Cantacuzino. Crezi că vine valul și la noi? Întrebă al treilea. Nu se pune problema dacă, ci când, conchise Cantacuzino. Cine are datorii mari și puțin numerar va fi în dificultate. Cine are lichidități va cumpăra. La preț de nimic, continuă primul domn. Așa se consolidează imperiile. Crizele vin și se duc. Instabilitatea politică, aceea e periculoasă pentru noi, zise avocatul Cantacuzino. Elena Cantacuzino, care fusese până acum în piscină, apare din spate. Mon cher, apa e splendidă, nu vrei să o încerci? Acum e rândul vostru la bazin. Îi pune mâinile pe umeri și aproape îl îmbrățișează. Cantacuzino o privește o clipă. Poate mai târziu. Nu fi atât de serios, bucură-te de duminică. Elena Cantacuzino se retrage, în timp ce soțul privește valurile pentru o clipă. În 1930, elita financiară înțelesese deja că scăderea prețurilor nu era o veste bună, era începutul unei redistribuiri tăcute de avere. Spre seară, la 2 pași de Calea Victoriei, intrăm pe una dintre ulițele prăfuite din Mahalaua Antim și ajungem la căsuța mică din lemn a lui Lefterică și a familiei sale. Grădina mică din fața casei a fost productivă. Are ceapă, roșii, pătrunjel. Maria, soția lui, e aplecată peste rânduri de legume. Lefterică apare cu bereta în mână. E obosit, dar totuși optimist. Ai venit târziu. Da, am mai stat, să vedem dacă ne plătește azi. Și? Lefterică scoate câțiva bani mototoliți. Ne-a dat jumate, restul săptămâna viitoare. Of, măcar atât. Lasă, s-a ieftinit mălaiul, s-a ieftinit făina, ne descurcăm. Da, s-au ieftinit toate, dar eu acum vând legumele pe nimic. Lumea zice că așteaptă să mai scadă prețurile și mai mult. Dacă ne ține în continuare la Grivița, la toamnă, poate luăm și noi dulapul la mic. Cel cu oglindă? Da, cu oglindă, care ți-a plăcut. Să ne vedem și noi oameni așezați. În 1930, criza nu se simțea încă în toată forța ei. Pentru cei fără contract, însă, siguranța nu existase niciodată. Iar întârzierile cu salariu erau doar începutul. Scăderea prețurilor la alimente, mai ales la cereale, zahăr și produse de bază, era privită diferit de fiecare clasă socială. Unii o întâmpinau cu o bucurie naivă. Elitele vedeau în ea oportunități viitoare. Iar pentru cei care trăiau din vânzări mărunte, de pe azi pe mâine, ieftinirea însemna deja pierderi. Credeți că astăzi lucrurile stau diferit sau trăim aceeași poveste? Vă invit să-mi scrieți în comentarii. Într-o dimineață cenușie, la atelierele Grivița, se aflau muncitori strânși în grupuri mici. Nu se mai auzeau glume ca altădată, ci doar șoapte. Maestrul sta lângă poartă, cu o listă mototolită în mână. Cei fără contract nu mai intrați azi. Mulțimea începe să murmure. Lefterică se apropie de el. Domn maestru, eu eram în echipă. Maestru evită privirea. Nu mai e de lucru. Când o fi, te chemăm. Pentru cei de jos, criza lovea fără milă. Azi munceai, mâine nu. În halele atelierelor nu mai era gălăgia de altădată. Pe linie se afla o singură locomotivă în revizie și printre echipele de muncitori s-au mai lărit rândurile. La birourile care supraveghează hala, inginerul Marinescu discuta cu 2 maestri. S-au mai anulat 2 comenzi, zise maestrul șef. Da, atelierul se reprofilează pe reparații, deocamdată. E normal în perioadele de ajustare. Ce ajustare, domn inginer? Eu am auzit că uzinele private deja trimit oameni acasă. S-au închis 2 fabrici la Brașov.
Erau clienții noștri, replică maestrul șef. Transportul e baza economiei, iar statul are nevoie de trenuri. Nu înseamnă că vom avea și noi probleme, zise Marinescu încrezător. Dumneavoastră știți mai bine, dar eu sunt îngrijorat și de economiile mele acum, replica al treilea. Cum adică? De ce? Păi se zice că oamenii au început să-și retragă depozitele la Marmoroș Blanc, că s-au impus limitări la plăți, îi răspunse maestrul șef. Zvonuri, e cea mai solidă bancă din țară, a finanțat jumătate din industria asta, răspunse Marinescu încrezător. Tocmai, replică maestrul șef. Într-adevăr, lucrurile intraseră pe o spirală descendentă. Dacă prețurile produselor de bază, cereale, zahăr, floarea soarelui se prăbușiseră, procesatorii lor nu și-au mai putut recupera investițiile făcute în anii de prosperitate și au fost nevoiți să facă restructurări. Ba chiar unii și-au închis porțile. Odată cu ei au scăzut și comenzile pentru furnizori precum CFR, de exemplu, care le asigurau transportul mărfurilor la export. Veștile falimentelor s-au răspândit printre oameni cu repeziciune, iar aceștia s-au grăbit să-și retragă banii din bănci. Până i-au retras pe toți, dar doar cei care au mai apucat. Pe străzile Griviței, Lefterică hoinărea deprimat, iar alți doi foști muncitori, colegi de-ai săi, stau pe trotuar. Un bărbat necunoscut, îmbrăcat modest, dar mai îngrijit, se apropie de el. De la Grivița? Îl întreabă acesta. Lefterică dă din cap. Nu e singurul. Au început să dea oameni afară peste tot, dar nu criza-i de vină. Răspunse acesta. Lefterică îl privește. Atunci cine? Burghezii. Ei nu pierd niciodată. Agitatorul scoate o broșură mică tipărită prost. Mâine ne adunăm mai mulți care stăm în situația asta. Hai și tu să vorbim. Să nu mai fim fiecare pe cont propriu. Lefterică ezită, dar până la urmă ia hârtia. Maria, care își strângea coșurile cu marfa nevândută de pe trotuar, a observat scena de la distanță. Se apropie de el. Petrică, cine e omul ăsta? Agitatorul face un pas înapoi. Doar vorbim atât. Și se îndepărtează. Maria îl privește pe Lefterică. Să nu intri în necaz, nu ne ajunge ce avem. Lefterică strânge broșura în mână. Și ce să fac, să aștept? Să cauți în continuare de lucru și să avem grijă unul de altul. Atât. Într-o dimineață de toamnă târzie, Calea Victoriei era acoperită de frunze aurii. Printre clădirile elegante ale bulevardului, o construcție neobișnuită începea să se ridice, o structură de beton și oțel, în stilul zgârienorilor americani. Se înălța pe locul fostei terase și grădini de vară Oteteleșanu, iar pentru trecători era încă un mister, un semn că Bucureștiul intra într-o nouă epocă. Dar în timp ce Bucureștiul visa la viitor, la câteva străzi distanță, în fața băncii Marmoroș, se afla o mulțime de oameni așezați la coadă, toți tăcuți. Ultimii doi clienți ies din bancă cu servietele la piept. Un funcționar apare în ușă. Banca nu mai face plăți azi. Mulțimea începe să murmure. Marinescu își strânge pălăria în mână. Dar economiile noastre? Funcționarul ridică din numeri și se retrage. Din mulțime izbucnesc voci. Hoților, ne vrem banii înapoi, e munca noastră. Marinescu rămâne nemișcat, iar privirea îi cade în pământ. Sute de mii de deponenți au descoperit în câteva zile că siguranța era o iluzie. Siguranța dispăruse și odată cu ea și liniștea oamenilor. Ionel Marinescu intră în casă și este întâmpinat de soția sa. Acesta încearcă să-i spună ceva, dar nu-și găsește cuvintele. Dar Ana, îngrijorată, simte. Nelu, ce s-a întâmplat? Au mai demolat ceva pe lângă terasa noastră preferată? Terasa ne era dragă, dar e ultima noastră grijă. Nu am reușit să retrag banii de la bancă. Cum așa? Banca a oprit plățile. Am ajuns prea târziu. Temporar? Așa au spus. Asta e tot ce ne lipsea. Nouă ne-au tăiat salariile. La tine bani întârzie. Spunem că măcar economiile sunt în siguranță. Ionel nu-i răspunde. Bine că s-a ieftinit mâncarea, dar și portofelul nostru e mai subțire.
O să ne descurcăm, liniștește-te. Să nu te vadă copiii așa. Cum? Ionel nu-i răspunde. O să vindem argintăria de la mama. În acea zi de final de octombrie, contrar declarațiilor făcute, Banca Marmaros Blanc a oprit plățile de tot, iar economiile a mii de oameni s-au evaporat peste noapte. Aceasta a venit într-un moment în care funcționarilor statului le-au fost tăiați între 10 și 15% din salariu. Pentru informații despre cât erau salariile și care erau prețurile în acea perioadă, vă invit să revedeți primul episod. Astfel, clasa de mijloc fusese cuprinsă de fenomenul numit ulterior sărăcia gulerilor albe, oameni care aveau costume elegante, dar nu mai aveau ce pune pe masă. Intrăm în sufrageria cantacuzinilor. Pe masă se aflau un dosar desfăcut și câteva invitații ordonate. Doamna Cantacuzino stă pe canapea. În fața ei se află liste de invitații, schițe de meniuri, un carton de invitații neterminat. Domnul Cantacuzino citește ziarul, în picioare lângă fereastră. Plănuisem balul de toamnă pentru orfelinați și pentru spitalul Colțea. Oamenii întreabă deja. El nu răspunde imediat. Împăturește ziarul cu grijă. Știu. Ea ridică privirea. Nu e doar un bal, e o tradiție. El se apropie de masă, privește listele fără să le atingă. Crede-mă, oamenii care umpleau salanele au alte griji acum. Și ce facem? Amânăm, nu renunțăm, dar nu acum. Lucrez zilnic cu oameni disperați, am procese împotriva băncilor, asociații care se destramă, contracte încălcate, zise domnul Cantacuzino. Acesta își ia pălăria de pe spătarul scaunului. Nu mai e vremea balurilor. Domnul Cantacuzino iese din cameră. Doamna Cantacuzino strânge invitațiile și le pune în dosar, pe care îl închide într-un sertar, dezamăgită. Anul 1932 nu a avut zgomotul prăbușirii din 1929 și nici nu a fost punctul culminant al tensiunilor sociale care aveau să vină, dar a fost anul în care criza a devenit viață de zi cu zi. În București, vitrinele de pe Calea Victoriei încă atrăgeau atenția oamenilor. Lucrările la Palatul Telefoanelor avansau cu repeziciune. Cinematografele încă proiectau filme americane. Tramvaiele încă traversau grăbit orașul. Acestea aveau aparentă normalitate, însă în spatele fațadelor moderne, în birouri și hale industriale, tăierile salariale continuau. Creditele se evaporaseră. România negocia împrumuturi externe, încercând să stabilizeze leul și bugetul. Guvernele se succedau rapid, anul 1932 atingând recordul de 3 guverne în același an. Toate promiteau redresarea, dar se confruntau cu aceeași realitate. Venituri mai mici, datorii mai mari, încredere tot mai scăzută în rândul alergătorilor. Pentru clasa de mijloc, 1932 a fost anul fricii tăcute, iar pentru muncitori, anul incertitudinii permanente. Pentru cei deja concediați, a fost anul în care iluzia că poate doar temporar începea să se risipească. Pe străzi, vânzătorii ambulanți acceptau prețuri tot mai mici. La porțile uzinelor, oamenii așteptau ore întregi pentru o zi de muncă și nu mai intrau toți, ca în anii buni. În plan politic, instabilitatea distrusese încrederea cetățenilor în partidele tradiționale și în democrația parlamentară, astfel că ideile radicale, fie de stânga, Partidul Comunist Român, fie de dreapta, Mișcarea Legionară, dar mai mult cea din urmă, găseau tot mai mulți susținători. A fost un an în care paharul s-a umplut, picătură cu picătură. În 1933, pe Calea Victoriei însă, privirile trecătorilor erau tot timpul pe sus, admirând o clădire nouă care domina orașul. Palatul Telefoanelor, zgârie în nordul Bucureștiului, pe model american. În interiorul său, Societatea Anonimă Română de Telefoane, deținută de International Telephone and Telegraph, compania americană, centralizase rețeaua de telefonie urbană și instalase prima centrală automată pentru abonații capitalei, care ajunsese la 30.000.
Dar zgârie norul nu a fost singura influență americană. Când se lăsa seara, în apropierea teatrelor și restaurantelor elegante, elita capitalei descoperea un alt simbol al lumii noi, jazzul, ritm care începea să transforme nopțile Bucureștiului. La Atene Palace, în celebrul său restaurant Le Diplomat, soții Cantacuzino se bucurau de bucate alese și de un concert de jazz. Avocatul Cantacuzino privea spectacolul, dar era vizibil preocupat. Ai promis că diseară nu vorbim despre politică. Am promis, dar azi nu s-a discutat politică, s-a tras. Cum, la Grivița? El dă din cap. S-a ajuns atât de departe? După reducerile salariale, muncitorii au ocupat hala și au anunțat grevă. Ușile sunt baricadate, se aud scandări. Vrem salariile noastre la zi! Inginerul Marinescu înaintează printre muncitori. Opriți-vă! Situația scapă de sub control! Le spuse acesta. Din spate, Lefterică, care nu mai era angajat, era totuși printre cei mai aprinși. În 31 m-ați dat afară. Un an m-ați zuzenat că mă angajați cu contract. Ce să mai pierd acum? Spuse acesta. Au de murmuri de aprobare din mulțime. Dacă nu acum, atunci când? Zise cineva din mulțime. Marinescu îl privește pe Lefterică. E un moment de tăcere între ei. Ascultați-mă! Nu sunteți în război cu mine. Toți cei de aici avem dificultăți și întârzieri la salariu. Reducerile nu sunt doar aici. Peste tot e la fel, spune Marinescu, în timp ce e huiluit de mulțime. Dar dacă transformați atelierul într-o fortăreață, situația va scăpa de sub control. Poliția și ministerul au fost anunțați. Nu ne interesează, nu vrem scuze, vrem banii noștri. Bine, vărsați-vă nervii și distrugeți tot, dacă vreți. Dar asta nu o să vă aducă banii. Păstrați ordinea și se va rezolva. Iar guvernul a trimis armata. Continuă povestea domnul Cantacuzino. Elena, uimită, lasă paharul jos. Sosesc camioane militare la porțile atelierelor. Soldații coboară în viteză. Se aud focuri de armă în hală. Mulțimea se împrăște. Lefterică se împiedică, împins de cei speriați. Dar se ridică și fuge. Marinescu rămâne încremenit. Autoritățile au decis reprimarea în forță a manifestației, iar intervenția a fost rapidă. Au existat morți și sute de arestări. Printre cei reținuți s-au aflat atât muncitori greviști, dar și activiști comuniști, pe care guvernul i-a acuzat de instigare. Pentru unii a fost o revoltă socială, pentru alții o tentativă de subminare a autorității statului. Este cunoscut faptul că greva muncitorilor CFR a fost condusă de viitorul lider comunist Gheorghe Gheorghiu Dej, care a și fost arestat în acea zi și condamnat la 12 ani de închisoare. Formația își încheie spectacolul, iar publicul aplaudă. Nu mă sperie greva în sine. Mă sperie faptul că statul pare incapabil să o gestioneze, continuă Cantacuzino. Democrația funcționează când există echilibru, când fiecare parte își cunoaște limitele. Dar ce facem când nimeni nu mai respectă limitele? Astăzi a ocupat o hală, mâine pot ocupa un minister, iar poimine cine știe. Statul nu poate negocia la infinit cu strada. La un moment dat trebuie să impună ordine. Elena îl privește surprinsă. Libertatea e prețioasă, da, dar, da, fără ordine, libertatea devine pretext pentru haos. Poate că România are nevoie de o mână mai puternică pentru stabilitate. Conchise domnul Cantacuzino. Greva de atelierele Grivița nu a fost doar un conflict de muncă, a fost un punct de cotitură. Criza economică devenise criză socială, iar criza socială începea să devină criză politică. Anul 1933 a reprezentat apogeul crizei economice în România interbelică și ascensiunea extremismului, comuniștii încercând instigarea muncitorilor din fabrici, în timp ce mișcarea legionară și radicaliza discursul naționalist și antisemit, aruncând vina asupra străinilor și asupra clasei politice. La finalul anului, primul ministru, Ion Gheorghe Duca, a decis interzicerea mișcării. Iar răspunsul a venit rapid. Duca a fost asasinat pe peronul gării din Sinaia. Tulburările sociale, radicalizarea discursului și instabilitatea guvernamentală au pregătit terenul pentru ceea ce avea să urmeze. Ideea că ordinea trebuie impusă, chiar și cu prețul libertății.
În anii care au urmat, tot mai mulți români, din frică, din oboseală sau din dezamăgire, au început să creadă că democrația era prea fragilă pentru vremuri atât de tulburi. Iar în 1938, regele Carol al II avea să suspende Constituția și să impună propria sa dictatură regală. A fost momentul în care România a intrat în ceea ce eu numesc ultima noapte de democrație. Despre ce a fost vorba și cum s-a ajuns acolo vom vorbi în următorul episod. Așa cum ne-a avertizat Benjamin Franklin, unul dintre părinții fondatori ai Statelor Unite ale Americii, cei care renunță la libertate pentru puțină siguranță temporară nu merită nici libertatea și nici siguranța. De acord cu ce ne spune Benjamin Franklin? Scrieți-mi în comentarii. Dacă v-a plăcut episodul meu și doriți să aflați cum continuă povestea, vă invit să vă abonați la canalul meu și să activați clopoțelul. Pe curând!